Salutare colegi, în acest video o să vă arăt cum putem seta canalul nostru de YouTube din telefon, care sunt setările care le putem face din telefon. Deci cu toți avem canalul nostru de YouTube, intrăm în YouTube, apăsăm în colț dreapta unde este poza noastră, canalul meu. Deci ce putem să modificăm aici în canal? Deci putem să modificăm, apăsăm pe creionaj și modificăm setările canalului nostru. Adică putem să setăm denumirea, putem să setăm pseudonimul, adresa noastră, adică este linkul nostru de conectare la canalul YouTube. Deci putem să modificăm descrierea, deci aici la descriere apăsăm pe creionaj și putem scriem o mică descriere despre noi, cu ce ne ocupăm, adică avem 1000 de caractere. Putem să facem o descriere și salvăm, desigur, confidențialitatea, putem să nu arătăm la toți informația noastră, desigur, putem modifica denumirea, putem modifica, desigur, poza, fundalul, cum dorește fiecare. Și desigur cum putem să modificăm careva videouri. Deci aici la upravlenia video, cum să mai spunem, verificarea, monitorizarea sau verificarea videourilor noastre, apăsăm aici și ne apare toate videourile noastre care le avem setate. La mine este un canal mai vechi, deci o să alegem un video, totalurile concursului, ca să modificăm acest video. Anum ce setări putem să facem la acest video. Apăsăm pe aceste 3 puncte și desigur apăsăm pe creionaj pentru modificare. Ce avem de modificat aici? Putem să modificăm și să adăugăm descrierea, cum se mai spune, putem să scriem felicitări câștigătorilor, participați și câștigați. Și câștigați. Deci o mică descriere. Am adăugat aici, când adăugăm video, putem să alegem ca să fie vizibil doar pe link sau să fie linkul deschis, accesare deschisă. Tot timpul este necesar să fie video, nu este pentru copii, adică aceste modificări se adaugă când adăugăm video. Putem să adăugăm locul nostru unde ne aflăm, tot este important, și putem să adăugăm aceste tag. Cum putem să le adăugăm? Ce trebuie să facem? Aici putem să spunem cosmetică. Dacă nu aveți tag, le puteți adăuga. Putem adăuga Oriflame, produse de machiaj. Ce ține de video nostru, care este machiaj. Adică diferite, anume ce ține de videoul nostru, putem să adăugăm la aceste tag. După care putem să salvăm toate modificările. Deci modificările noastre au fost salvate. Noi am lucrat cu acest video, deci o să-l modificăm încă puțin. Deci apăsăm încă o dată pe creion. Ce mai putem face noi la acest video? Putem ca să schimbăm fotografia de copertă, adică putem să lăsăm această fotografie, adică ce este concursul, sau putem să-l modificăm în colț stânga sus, este ca un pătrățel unde putem să adăugăm altă fotografie. Deci se primește că alegem o fotografie care o dorim noi sau care o avem noi. Eu o să mă uit o fotografie ce am eu aici, ca să putem adăuga, să vă arăt cum se poate de adăugat
fotografia, dați să adăugăm această fotografie, este vizibilă, este bine. Deci fotografie de copertă deja este adăugată, adică nu o să ne apară cea care era la concurs, dar am modificat-o aceasta. Deci se primește că videoul nostru arată în felul următor, adică nu ne arată poza care era cu concurs, dar ne arată poza dată, adică o putem modifica. Ce mai putem vedea aici? Desigur, putem vedea la shorts. Aici sunt videouri scurte, la fel videourile acestea scurte le putem modifica. La fel le adăugăm descrierea. Aroma preferată. Aici este descrierea la o aromă. Aroma preferată. La fel îi adăugăm accesul este deschis la aceasta, deci la fel putem să adăugăm locația unde suntem și desigur putem să adăugăm tag, putem să punem parfum, Oriflame, produse de frumusețe, și desigur salvăm. Ce este important aici, adică deja la shorts am adăugat, am modificat tot ce ține de videoul dat. Se încarcă puțin, deci am adăugat descriere, am adăugat locație, am adăugat tag. Ce este important aici la short, nu putem ca să schimbăm fotografia de copertă, adică cum putem în video, aici nu putem să modificăm. Deci aceasta este informația care am vrut eu să vă arăt ce putem modifica la noi în canalul nostru de YouTube. Desigur avem mai multă informație, mai multă descriere, o putem vedea în aplicația cu toți, eu cred că cunoaște, Tvorческая Studia la YouTube. Aici putem vedea mai mult ce ține de statistica canalului nostru. Ne conectăm. Se conectează puțin mai greu. Aici la fel ne-am conectat pe canalul nostru. Este canalul nostru, video, pasmod, tot ce ține de vizualizări. La fel aici putem să modificăm, vedem care este contentul, adică persoanele care sunt interesate mai mult ce ține de analiza acestor videouri, de a vedea care este contentul, adică timp de ultimele 28 de zile care a fost vizualizare, adică au fost 4 vizualizări, vremea adică nu este indicată, persoanele care s-au conectat la fel, cel mai întrebat content este acesta și câte vizualizări a avut fiecare. Aici putem vedea tot ce ține de statistică, adică să facem o anumită statistică, să ținem cont de tot ce este la noi, adică putem vedea la tot, la video, la shorts, toate aceste detalii și desigur auditoria care sunt, adică dacă video o să fie publicat zilnic, o să fie canalul activ, desigur o să vină și persoane care o să vină și o să conecteze la noi. Desigur, aici putem vedea și comentariile, adică până când nu sunt comentarii, putem să selectăm, adică comentariile care deodată să fie publicate, pot să fie întâi să fie trimise ca noi să le verificăm, după care să le putem publica sau pot să fie la fel publicate fără răspunsul nostru sau cu răspunsul nostru sau adică aici putem modifica comentarii la fiecare ce ține de video. Aceasta a fost informația care am vrut eu să vă explic, anume setările canalului nostru YouTube,
care le putem noi face de pe telefon, mai multe setări le putem face de pe calculator. În următorul video o să vă prezint tot detaliile acestea ce ține de canalul nostru YouTube, cum să putem seta mai multe setări din calculator.